Apetitul sau pofta de mâncare este dorința naturală a unei persoane de a mânca și diferă de foame, care se referă la un răspuns al corpului la lipsa de mâncare. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și mi-am propus ca în acest video să-ți dau câteva soluții practice pentru a-ți mări apetitul dacă acest lucru reprezintă o problemă pentru tine. Înainte să începem, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. E normal să existe o fluctuație a apetitului. Sunt zile în care simțim nevoia să mâncăm mai mult și zile în care aproape uităm că e ora mesei. Apetitul poate fi influențat de starea mentală, entuziasm, plictiseală, oboseală sau de disponibilitatea alimentelor preferate. Totuși, dacă nu ai poftă de mâncare pentru o perioadă mai lungă de timp sau observi că ți se modifică brusc apetitul, ar putea fi din cauza unei boli, a stresului, a unei probleme emoționale cu care te confrunți sau ca efect secundar al medicamentelor. Știi că trebuie să mănânci mai mult, dar pur și simplu nu-ți vine. Dacă situația persistă, vorbește cu medicul tău pentru a înțelege cauza și a găsi o soluție. Lipsa poftei de mâncare poate fi neplăcută inclusiv pentru persoanele slabe care vor să ajungă la o greutate normală sau pentru cei care și-au propus să crească în masă musculară. Rămâi aici pe canalul Superfit pentru că în continuare îți voi dezvălui câteva moduri simple prin care îți poți crește apetitul. Servește mai multe mese mici. În loc să te forțezi să mănânci 3 mese mari pe zi, separă-le în 5-6 mese cu porții mai reduse. Ia mesele mai consistente în perioada din zi când simți că ți-e cel mai foame. Adaugă condimente și ierburi aromatice la mâncăruri. Mirosurile apetisante îți pot crește pofta de mâncare. Poți varia ușor gustul mâncărurilor folosind mixuri de condimente sau făcându-ți chiar tu un amestec preferat. Unele plante au efect benefic și asupra digestiei, diminuând balonarea și senzația de stomac plin. Menta, fenicul, piper, coriandru, ghimbir, scorțișoară. Sarea este un bun potențiator de gust, însă nu exagera cu consumul. Ține la vedere gustări sănătoase. Mănâncă banane, mere, portocale, batoane de cereale, mixuri de fructe uscate și nuci, iaurt grecesc cu fructe, crackers cu unde arahide. E important să fie la îndemână, fie că ești la serviciu sau acasă, ca să le poți mânca ușor. Evită să consumi gustările prea aproape de ora mesei ca să nu-ți afecteze apetitul. Consumă și mese lichide. Dacă ți-e dificil să mănânci alimente solide, încearcă smoothie-uri, supe creme, sucuri naturale de fructe sau shake-uri în care adaugi pudre de proteine, lapte sau unturi vegetale. Schimbă textura unor preparate folosind, de exemplu, carne tocată sau brânză rasă în loc de variantele feliate. Creează o atmosferă plăcută la masă. O ambianță relaxantă și masa frumos aranjată vor transforma mâncatul într-o experiență mai apetisantă. Folosește farfurile și bolurile preferate, chiar dacă e vorba de o masă obișnuită. Nu uita de muzică. Dacă poți mânca în compania prietenilor sau a familiei, cu atât mai bine. În timpul mesei, evită discuțiile aprinse și conflictele. Lasă deoparte problemele de la serviciu sau cele personale și bucură-te de ceea ce ai în farfurie. Alege alimente mai dense caloric pentru a-ți atinge aportul necesar zilnic. Asta nu înseamnă că trebuie să mănânci doar produse de patiserie, bomboane, chipsuri, deoarece deși sunt calorice, sunt și sărace în nutrienți. În schimb, asigură-ți o cantitate suficientă de grăsimi sănătoase și proteine din alimente ca nuci, unturi de nuci, brânzeturi, iaurt grecesc, avocado, leguminoase. Alte idei ca să mărești cantitatea de calorii consumate. Adaugă fructe la desertul preferat. Crește cantitatea de legume pe care o pui în sandwich sau într-o farfurie cu paste. Gătește ovăzul pentru budincă folosind lapte integral în loc de apă. Pune ulei de măsline sau avocado în salate. Pune mâncarea în farfurii mari. În acest fel îți convingi creierul că mănânci o porție mică. Variază meniul. Încearcă noi ingrediente și rețete și diversifică gusturile cu care te-ai obișnuit. Evită să bei apă în timpul mesei. Consumul de lichide imediat înainte sau în timpul meselor îți poate afecta negativ apetitul, deci vei mânca mai puțin. Încearcă să nu bei lichide cu 30 de minute înainte de mese și vezi dacă observi vreo îmbunătățire a apetitului. Acorde atenție aspectului mâncării. Se spune că mâncăm mai întâi cu ochii, așa că nu neglija aspectul estetic al preparatelor. Aranjează mâncarea în farfurie și bucură-te de alimente în culori vii și variate. Bazează-te pe alimente ușor de consumat, tartine mici, ouă fierte, banane, fructe de pădure, fâșii de piept de pui, bastonașe de legume cu humus. Fă mișcare! Activitatea fizică îți poate stimula pofta de mâncare și în plus acționează pozitiv asupra stării de spirit. Setează-ți remindere. Dacă te trezești adesea că uiți să mănânci, pune-ți remindere sau alarme pe telefon la orele la care ți-ai propus să iei masa sau gustarea. La final, hai să tragem o concluzie. Ca să-ți crești apetitul, nu e nevoie să apelezi la produse foarte procesate
procesate, bogate în zahăr și grăsimi saturate, ci îți poți atinge obiectivul integrând în dietă alimente hrănitoare, dar mai dense caloric și făcând mici modificări în obiceiurile alimentare. Consultă medicul dacă te confrunți cu lipsa poftei de mâncare pentru perioade lungi de timp. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!